în Banatul montan. Amintire de șpan, mofturoasă și rea, este Reșița mea. 250 de ani de industrie la Reșița. Poate și-a ta. Cetatea de foc este acum orașul cu poeți. Sigura mea, Reșița mea. Alexandra Gorghiu a debutat cu volumul de versuri Ochiul de rezervă, apărut la editura Banatul Montan în 2005. Dar a publicat în diverse reviste literare din țară și a obținut premii pentru proză și poezie. Este de asemenea prezentă în volume colective ca Sala Albastră, Drumul către Piatra Scrisă, Festivalul Internațional de Poezie Porțile Poeziei. Volumul de versuri cu care a debutat Alexandra Gorghiu propune o interesantă experiență poetică îndatorată unui ochi de rezervă, care descoperă viața și moartea, dar și izomorfismul acestora cu poezia și cuvântul. Cum este pentru tine, Alexandra, acum Reșița la 250 de ani de industrie la împlinire? Pentru cei ca mine care au rămas acasă la Reșița, marile transformări ale orașului pot fi remarcate comparând fotografiile nostalgice ale Reșiței de altă dată cu cele de azi. Evident, de fiecare loc ne leagă evenimente de viață, însă devenirea nu a fost atât de bruscă, fiindcă am trăit-o zi de zi, clipă de clipă. Fiecare a construit în felul său, contribuind mai mult sau mai puțin, întreținând jarul pentru ca focul să rămână nestins în vatră vreme de 250 de ani. Iar asta în toate domeniile, indiferent că vorbim de oțelarii în sine, de cei care au construit efectiv cartierele noi sau de cei care n-au lăsat moștenirea culturală să se risipească, ci au perpetuat-o în interval. Inclusiv plecările, înstrăinările, depărtările, cred că au fost pretexte ale întoarcerilor pentru mulți. Trebuia să ai curaj să rămâi în vremuri în care Reșița nu mai avea ce oferi, când totul părea cenușiu, deprimant. Însă am realizat la un moment dat că sensul sau eșecul plecărilor avea să fie o binecuvântare. Chiar așa, la capătul lumii, oarecum singuratică, prin însăși poziția sa geografică, Reșița a fost mereu ferită și de mari calamități. Orașul parcă ar fi așezat într-o căldare, protejat de dealuri, oferind de sus o panoramă unică în felul ei. Să sperăm că proiectele care propun Reșița de mâine, a viitorilor 250 de ani, nu vor dezamăgi generațiile viitoare, iar de pildă TMK va continua să întrețină focul din vatră. Și acum să trecem la ceea ce îți place ție cel mai mult, Alexandra Gorghiu, poezia, și te ascultăm recitând poemul Femeia de rezervă. Vânată pentru libertatea ei, femeia de rezervă își linge rănile de dragoste și dispare sub pirostriile cerului. Dumnezeu i-a păstrat un loc în jurul altarului să se odihnească la oaltă cu îngerii. A iertat-o pentru risipa de sentimente din care s-au hrănit amanții ei de weekend și i-a dat înapoi apa vieții să-și trăiască în sfârșit toate viețile netrăite. Pe semne, doar el o iubea pentru formele din afara trupului de carne și sânge. Eliberată de ea și mai liberă încă, femeia de rezervă își linge rănile de dragoste și dispare. În Banatul montan, amintire de șpan, mofturoasă și rea, este Reșița mea. 250 de ani de industrie la Reșița. Poate și-a ta. Cetatea de foc este acum orașul cu poeți. Sigura mea, Reșița mea.